Ce face în această situație credinciosul? El poate să aleagă să trăiască prin lege. Adică să-și calculeze tot timpul. Astăzi am făcut câteva lucruri rele. Pentru asta trebuie să postez mai mult. Pentru asta trebuie să citesc mai mult din Biblie. Trebuie să fac un plan foarte clar, să schimb lucrurile, să merg într-un anumit fel. Și să pompeze în voință, să pompeze mai mult, ca să oprească lucrurile respective. Sau are varianta să aleagă, adică să mizeze cel mai mult pe cartea voinței personale, a dorinței personale. Asta este omul legalist, credinciosul legalist, sau credinciosul spiritual care spune, am nevoie mai mult din Dumnezeu în mine. Pentru că dacă am mai mult din Dumnezeu în mine, atunci impulsurile alea o să fie mai slabe. Nu mai fac prea mult. Este ca și o povestioară pe care m-am auzit-o relatată de Billy Graham, despre un stăpân de câini care organiza competiții cu pariuri. Asta era, de fapt, scopul, câștigul pariurilor. Avea un câine, doi câini de luptă, unul alb, unul negru. Și se întâmpla ca aproximativ într-o săptămână câștiga câinele alb, într-o săptămână câștiga câinele negru. Și unii l-au întrebat, cum se face că tu știi deja cine, apropiat să-i mai întrebau, cum se face că tu știi cine va câștiga din totdeauna? Spus, e foarte simplu. Îl hrănesc mai bine pe unul. Și pe celălalt îl fomentez. El se simte mai în putere, el se simte mai curajos și bineînțeles că el câștigă. Și celălalt pierde. Data viitoare, probabil îl rănesc pe celălalt mai puternic. Se simte mai în putere, se simte mai motivat și câștigă. Dragilor, acesta este și tabloul creștinului. Dacă hrănim mai mult omul spiritual din noi, se va simți puternic. Va învinge. Dacă hrănim mai mult pe cel firesc, el va avea câștig de cauză. Și el va fi cel care va produce mai mult roade, spune Pavel, pentru firea pământească, roade potrivite păcatului. Pavel continuă, v-am spus, nu mi-am propus să discutăm toate detaliile. Pavel continuă cu descrierea cum pot să fiu mai plin, sau ce înseamnă, ce înseamnă să fiu un creștin spiritual, ce înseamnă să fiu un creștin care trăiesc prin Duhul. El spune, dacă ești copil al lui Dumnezeu, ai Duhul Sfânt în tine. Duhul Sfânt locuiește în tine. Și îmi plac foarte mult cântecele noi pe care le avem, pentru că vorbesc despre acest sezon, despre, exact despre lucrurile astea, dar totuși am să le citesc cu plăcere versetele din capitolul 8, 14 la 16. Căci toți cei ce sunt călăuziți de Duhul lui Dumnezeu sunt fii al lui Dumnezeu. Și voi n-ați primit un duc de vrobie ca să mai aveți frică, ci ați primit un duc de înfiere care ne face să strigăm Ava, adică Tată. Însuși Duhul adeverește împreună cu Duhul nostru că suntem copiii al lui Dumnezeu. Pavel aduce în continuare argumentul de fiu. Ești convertit. Ești născut din nou. Ești fiul lui Dumnezeu. Tu nu mai trebuie să trăiești prin performanțe încercând să obții, ca și robul, să obții bunăvoința stăpânului. Să cumperi bunăvoința stăpânului. Să-i placă de tine. Și atunci să te hrănească mai bine, să te îmbraci mai bine, să te mai lasă să mai te odihnești, să mai dea și repauzul și pauza și mai departe, ca și robul care încearcă să-și mituiască stăpânul, să obțină niște favori, niște avantaje. El spune, nu. Tu ești fiu. Amin. Tu ești fiu. Pur și simplu, tu ești fiu. Și dacă faci o boacănă, probabil să-ți julești genunchii, ai socoteala ta, problema ta, tu suferi, dar ești copilul lui. Și tot te iubește și ești ai lui și numai atât. O să-ți panseze rănile și o să te ajute și
o să fie lângă tine. Pentru că ești fiul. Nu ești un străin, nu ești rob, nu ești cineva de pe stradă, ești fiul. Și îmi spune, și dacă ești fiul, dacă ești fiul, atunci Duhul Sfânt îți confirmă lucrul ăsta. Îți confirmă că ești fiu, îți adeverește. Și spune el, bagă bine de seamă, ascultă șoapta asta care spune că ești fiu. Ascultă mai mult lucrul ăsta. Ascultă mai mult argumentul ăsta, că ești fiu al lui Dumnezeu. Și nu mai asculta prostiile celelalte, care te condamnă, care spun că nu ești bun de nimic, că n-ai performat, că n-ai făcut destul, că nu ești suficient de bun, că trebuie să te strădești și mai mult, că te zbați și mai mult. Ascultă lucrul ăsta. Pentru că relația adevărată cu Dumnezeu nu se bazează pe frică. Relația adevărată cu Dumnezeu se bazează pe dragoste. Aleluia. Pe pasiune. Aleluia. Relația adevărată cu Dumnezeu este cea care are la bază dragostea. Trebuie să facem lucrurile între ghilimele pentru Dumnezeu, dar nu putem să facem nimic de fapt. Din dragoste. Pur și simplu din dragoste. Nu pentru că Dumnezeu are control, nu pentru că Dumnezeu ne cuantifică și spune, aha, ai făcut ceva bine. Vorbeam cu cineva zile trecute despre acest subiect și spunea, sunt oameni care își calculează și spun, câte lucruri bune au făcut, cât au făcut, băi, am făcut multe prostii acum. Atent să-l duc la mănăstire, să-mi mai dau vreo 2000 de lei, 3000 de lei, așa, să-mi spune niște rugăciuni pentru mine că nu-i cam în regulă. Nu-i regulă. Da, la paraschiva, bună afacere pentru unii. Aș pune mai mult, este numai o afacere. Nu are nimic sfânt, absolut nimic sfânt. Astfel de evenimente, îndrăznesc să spun în fața voastră, n-au nimic de a face cu Dumnezeu, absolut nimic. Pentru că nu e numele lui Iisus înălțat acolo. Pentru că nu este Dumnezeu înălțat. Pentru că sunt alte persoane. Și pentru că centrul atenției este Mamona. Mamona este în centru. Este banul. Cât se produce. Cât se adună. Am o să vă spun mai prost. S-au trăit mai puțin bani ca așa în trecut. De fapt, ăsta a fost raportul. Asta a fost raportul de la final. Că s-au trăit mai puțin bani ca și anul trecut. Și nu e regulă. E și campania electorală și... Dar totuși nu e regulă. Dragilor, când vorbim de Dumnezeu, vorbim de o relație cu Dumnezeu. O relație care se bazează pe dragoste. O relație care se bazează pe pasiune. Mai departe, Pavel mai aduce niște lămuriri. Pentru că mintea unora se spune, bun, bun, dar când scăpăm de lupta asta? Că e Duhul în noi care ne îndeamnă și care ne spune și ne dă anumite confirmări, dar e ceva care ne mai face probleme, ne mai produce necazuri. Când vom scăpa? Ce se va întâmpla cu lucrul ăsta? Stop. La moarte. Sau la sfârșit. Pentru că nu numai tu aștepți lucrul ăsta cu nerăbdare și vrei să fii izbăvit de trupul ăsta de moarte, nu spune el, ci întreaga natură, întreg universul așteaptă lucrul ăsta și se va întâmpla lucrul ăsta. Dar nu ăsta este scopul și așteptarea ta. Nu ăsta să fie centrul atenției tale, așa cum din păcate este pentru unii creștini astăzi, chiar și unii evanghelici, care trăiesc totul escatologic, care trăiesc totul să vină odată și să scăpăm de problemele astea, de greutățile astea, de lumea asta rea, păcătoasă, care trebuie să ne luptăm, să rezistăm. O abordare defensivă, o abordare nebiblică, o abordare care nu este în spiritul Scripturii. Dragilor, noi nu suntem niște înviși, sau la limita de a fi înviși, trebuie să rezistăm păcatului. Noi suntem învingători. Duhul Sfânt locuiește, noi suntem învingători. Nu lumea este marea problema noastră, nu firea pământească este marea problema noastră. Nu. Este să fii plin de Duhul. Este să fii conectați. Pentru că noi suntem învingători. Pavel spune, stop. Asta se va întâmpla. Natura, creația întreagă așteaptă răscumpărarea asta finală. Dar spune el, atenția ta să fie concentrată. Ai Duhul Sfânt. Iar Duhul Sfânt este lângă tine. Iar Duhul Sfânt este ajutorul tău. Este sprijinitorul tău. Este cel care te ajută, inclusiv în rugăciune. Tu nici nu știi poate ce să ceri, nu știi exact.
exact cum să te rogi când ești în dificultate. Discutam ieri la o întâlnire că atunci când ești în necaz, n-are rost să spui formule. Să încerci să-i spui Dumnezeu formule. Ești Dumnezeul lui Avram, Isaac, ești atotputernic și să-ți spui lista întreagă de atribute. N-are rost. Doamne ajută! Aia e inima ta. E problema ta. E tatăl tău. Tati, am nevoie de ajutor. E sinceritatea ta. Aici este, se vede relaționarea ta și modul tău de relaționare. Când nu ai nevoie de formule. Când ai nevoie de ritualul în care să vii și să aștepți ritualul curții legale și eticheta curții legale, că nu ai într-un astfel de mod tot să faci lucruri. Nu. E tatăl tău. E Duhul Sfânt care locuiește în tine. Iar Duhul Sfânt te ajută în toate lucrurile. Capitolul 8 se termină. Se termină cu câteva versete care ele trebuie să fie baza noastră și încurajarea noastră. Cine va ridica pâră împotriva aleșilor Dumnezeu? Spuneam mai devreme, da? Din cauza firii pământești, s-ar putea să mai avem căderi, s-ar putea să mai ni se întâmple unele lucruri, spune el. Cine va ridica pâră împotriva aleșilor Dumnezeu? Dumnezeu este acela care se potește neprihăniți. Cine va osândi? Hristos a murit. Ba mai mult, era și înviat, stă la dreapta lui Dumnezeu și mijlocește pentru noi. Cine ne va despărți pe noi de dragostea lui Hristos? Necazul? Sau strâmtorarea? Sau prigonirea? Sau foamea? Sau lipsa de îmbrăcăminte? Sau primejdea? Sau sabia? După cum este scris, din pricina ta să te dați morții toată ziua, să te zăcotiți ca niște oi de teatru. Totuși, spune Evanghelia, în toate aceste lucruri suntem mai mult decât viitori prin acela care ne-a iubit. Că sunt bine încredințați, spune el, că nici moartea, nici viața, nici îngerii, nici stăpânirile, nici puterile, nici lucrurile de acum, nici cele viitoare, nici înălțimea, nici adâncimea, nici o altă făptură, nu vor fi stare să desparte dragostea Dumnezeu, care este în Iisus Hristos, Domnul nostru. Amin. Fiul nu poate fi separat de Tatăl. Fiul care își iubește Tatăl nu poate fi separat. Nu există forță, nu există o relație adevărată de Tatăl-Fiul. Nu există nimic care să separe lucrurile. Nu este problemă prea grea. Nu este prostie prea mare. Nu există nimic care să despartă. Pentru că este acolo legătură indisolubilă. Este acolo legătură care ține împreună. Și Pavel spune, nu este nimic, nimeni, ce desparte dragostea lui Hristos. Am făcut o scurtă trecere în revistă. Pentru că discutăm despre Romani. Și pentru că să avem într-un fel o bază. Dar centrul de greutate al mesajului în această zi este reprezentat de un caz, de un studiu de caz a Scripturilor. Acum două săptămâni, în timp ce citeam Romani, am sărit undeva, vreau să citesc un psalm de încurajare, dar ochii mei au căzut pe ultimul capitol din Iov. Nu, înainte de psalm. Și în timp ce citeam ultimul capitol din Iov, Dumnezeu mi-a vorbit. A vorbit despre Iov și prietenii lui. Și dintr-o dată lucrurile au început să se clarifice și să înțeleg Romani altfel. O să vedeți exact ce. Vreau foarte scurt să trec revistă pentru cei care poate nu știți, dar nu înțelegeți istoria lui Iov. N-am să intru în detalii teologice, sunt lucruri discutabile, să nu vreau să prezint simplu faptele. Iov este contemporan cu Avram, în jurul anului 2000 înainte de Hristos. Iov este un om foarte bogat, dar un om foarte credincios, spune Scriptura. Un om credincios, un om care iubește Dumnezeu, un om care caută în toate lucrurile, caută pe Dumnezeu. La un moment dat, Dumnezeu are discuții cu Satan și menționează renumele lui Iov. Spunea cineva, dacă Dumnezeu mai vorbește cu Satan, sper să nu pominească și numele acolo, că nu-i de bun augur lucrul ăsta. Dumnezeu pomenește numele lui Iov. Iar după acest lucru, Dumnezeu, în final, îi dă pe misiunea lui Satan să atingă de bunurile lui, de familia lui și chiar și de trupul lui. O grămadă din
nemorociți s-au bătut asupra lui și a pierdut turmele, și a pierdut averea, și a pierdut familia. Lângă el soția stătea și spunea, e ceva, blestemă pe Dumnezeu, ai scăpat, ai murit, nu mai poți, nu mai porți povara asta și lucrurile astea. Reacția lui Iov este următoarea. Domnul a dat, Domnul a luat, fie numele lui binecuvântat. Și spune Scriptura, și cu toate lucrurile n-a spus nimic de rău și n-a vorbit nimic de rău, n-a dus nimic la adresa lui Dumnezeu, altceva decât laudă. În acest episod se întâmplă un lucru. Trei prieteni, da, menționați, Biblia spune că sunt prieteni, trei prieteni ai lui, vin la el. Și sunt o sumedere de capitole în care se întâmplă lucrurile astea. Încep să spună, Iov, te rog, analizează-ți viața. Deci undeva tu ai păcătuit, ai călcat-o rău. Pentru că lucrurile sunt așa. Faci bine, Dumnezeu te binecuvântează, faci rău, capeți rău. Deci, în viața ta ceva nu e în regulă. Te rog să-ți analizezi bine viața și să vezi unde ai greșit, ce ai făcut, pentru că asta este. După fiecare discurs moralizator a unui prieten de-a lui, este răspunsul lui Iov care se dezvinovățea și spune, nu, nu știu să fie ceva. Mai mult spune el, a fost oare un nenorocit pe care Dumnezeu mi-a scos în cale să nu-mi ajut? A fost o problemă, o nevoie, ceva și să nu fiu și eu parte acolo? Este răspunsul lui Iov. În final, vine un alt prieten care spune, hei, Iov, pot spune că cunoști cu adevărat pe Dumnezeu? Pot spune că știi să-L iei chiar așa de cireturi pe Dumnezeu, chiar așa să-L iei la întrebări? Ești tu mai mare decât Dumnezeu? El nu se leagă de bine, rău, ai făcut rău, ai făcut binele. Discursul lui este, hei, Iov, îl cunoști cu adevărat pe Dumnezeu? Chiar ți se dea Dumnezeu socoteală? Mai mult, chiar sunt aceste cuvinte. Trebuie Dumnezeu să-ți dea socoteală de orice face, de orice lucru. În final, vorbește Dumnezeu. Îl ia pe Iov puțin și îl duce pe Discovery. Și ce vrei să-i spună tot? Hei, Iov, unde ești tu? Unde erai tu când am făcut Universul? Unde ai fost tu când am pus planetele? Hei, ți-am cerut părerea la calculul orbitei Pământului în jurul Soarelui? Știi tu când nasc diverse animale? Știi tu să le hrănești? Știi tu? Auzi tu strigătul? La final eu spune, Doamne, urechea mea auzit despre tine. Dracu' mocul meu te-a văzut. Iov spune, știi, i-am știut ceva despre tine, dar recunosc. Ești mult mai mult și mai mare decât înțelegerea mea, decât experiența mea anterioară, decât ceea ce a fost eu. Și eu spune, Doamne, Tu ești fi binecuvântat în toate lucrurile și fi glorificat. După acest episod, ăsta este ultimul capitol, după acest episod, Dumnezeu spune, Iov, ești prietenul meu. Ai suferit câteva luni. Nici o problemă. Nici o problemă. O să-ți dau dublu avere, o să-ți dau dublu copii și o să trăiești încă mulți ani fericit și foarte împlinit. Să ștergi, să uiți episodul ăsta. Să-l uiți. Dar Dumnezeu spune, iar prietenii ăștia tăi, ei, ar face bine să-și ceară scuze de la tine și numai atât. Să te roage, să te rogi tu pentru ei, că ei au apucat-o, ei au călcat-o și au călcat-o picioare rău de tot. Astea sunt faptele, pe scurt. Ce am înțeles eu? La ce mi-a vorbit Dumnezeu? O spuneam, de unde vorbește lucruri noi? Iov trăiește într-o altă epocă decât prietenii lui. Iov trăiește în epoca Harului. Aleluia! Iov trăiește într-un timp al Harului. A putea spune trăiește în Noul Testament. Deci el trăiește înainte de lege. Iov nu-și calculează cât face el pentru Dumnezeu. Ci că Dumnezeu, da, trebuie să calculeze, să vadă. Iov spune, a fost un nenorocit să nu te-a ajutat. Iov l-a iubit cu pasiune pentru Dumnezeu. Iov a trăit cu pasiune pentru Dumnezeu. Și Iov a făcut totul cu toată inima. Cu toată inima pentru Dumnezeu.
Când trăiești într-un astfel de mod, nu calculezi, nu aduni, nu scazi, pentru că de fapt ai dat totul. Și dai tot ce omenește și tot ce este posibil să dai cu toată inima. Chiar dacă poate mai sunt niște pete negre. Vreau să aduc un alt personaj. Să vorbim despre Avram. Este contemporan. I-a spus Dumnezeu vreodată ochiul lui Avram că a mai fentat-o. Adică românește direct, a mințit. A mințit când și-a dus, când a mers cu nevasta și în Gerar și în Egipt. A mai lovit-o rău de multe ori. I-a scos Dumnezeu ochii, i-a spus ceva pe Avram. Avram, ești prietenul meu. Ești prietenul meu. Asta e cel mai important lucru. Asta contează. Nu stricăm noi prietenia noastră pentru niște mizilicuri. Pentru că tu crezi în mine. Pentru că tu crezi în prietenia asta. Dragilor, Iov trăiește în epoca Harului, în care trăiește pasional pentru Dumnezeu. În care trăiește cu toată inima pentru Dumnezeu. În care nu-și calculează prețul. În care nu pune. De aceea, este și descumpănit. Este descumpănit. Pentru că, Doamne, putea fi ceva mai mult să dau pentru tine? Era ceva mai mult ce n-am putut să fac, să dau? Doamne, am dat totul. Doamne, am dat totul. Ți-a dat inima mea, ți-a dat viața întregimea. Doamne, ce se întâmplă? Asta este atitudinea lui Iov care vine înaintea Dumnezeu. Doamne, sunt o carte deschisă înaintea ta. Sunt cu totul al tău. Sunt cu totul predație. Este vreo problemă? Este vreo problemă cu mine? Dumnezeu acceptă jelania lui Iov. Dumnezeu acceptă plângerea și cearta lui Iov. Dumnezeu acceptă ceea ce are Iov de spus. Și lasă un timp. Și lasă un timp. Hai să vedem puțin prietenii lui. Prietenii lui Iov trăiesc în epoca legii. Deși încă legea lui Moise nu fusese dată, prietenii lui Iov trăiesc în epoca legii. Ei trăiesc într-un mod legalist. Ai făcut bine, ok, urmează să primești ceva bine. Ai făcut ceva rău, urmează să primești ceva rău. Deci lucrurile sunt clare. E bine, e rău. Ți-ai întâmplat ceva rău? Hei, greșeala. Repede. Ai păcătuit precis. Prietenii lui Iov trăiesc legalist viața. Trăiesc un spirit al datoriei. Ei fac lucrurile pentru că trebuie făcute, dacă nu te bate Dumnezeu. Fac lucrurile pentru Dumnezeu, pentru că așa merg lucrurile. Ai păcătuit, ai greșit, trebuie să plătești, dai bani la biserică, dai bani la unii să se roage pentru tine, faci anumite lucruri, că așa merg lucrurile. Trăirea legalistă. Prietenul Iov trăie legalist. Dragilor, am adus în fața voastră cele două tablouri. Cele două moduri în care poți să fii și să trăiești ca și copiii al lui Dumnezeu. Este un mod legalist în care vezi lucrurile. Și mai grav este că măsura asta o aplici mai ales celorlalți. Începi să vezi, se întâmplă ceva în viața, precis o păcătuie, precis, ceva nu e bine, nu e regulă, ceva precis. Modul acesta legalist de a vedea lucrurile în alb și negru este ofensă la Dumnezeu. Dumnezeu s-a simțit ofensat de judecata prietenului Iov. Dumnezeu s-a simțit ofensat. În ultima instanță Dumnezeu are dreptul să facă tot ce vrea. În ultima instanță este Dumnezeu. Poate să facă absolut orice. Însă un copil al lui știe. Că și dacă azi e necaz, mâine va fi bine. Pentru că tu nu te schimbi. Tu ești același. Iov spune, la un moment dat, eu știu că răscumpărătorul meu e viu. Eu știu că răscumpărătorul meu e viu. Nu înțeleg. Nu e regulă. Doamne, nu ești drept. Ceva nu e regulă. Nu știu ce se întâmplă. Dar nu vreau să știu altceva. Nu accept. Mintea mea nu acceptă altceva. Mintea mea nu poate să accepte alt raționament și alte gândire decât răscumpărătorul meu e viu. Aleluia. Lucrurile se vor încheia. Lucrurile, nu știu cum, ce se întâmplă. Dragilor, sunt multe lucruri care, la un moment dat, se rezolvă.
și are dreptul lui să facă absolut orice și să mute lucrurile și să le... Dar atunci când ești fiu, atunci când trăiești cu adevărat ca un fiu, atunci nu vrei să știi altceva. Și nu trebuie să știi altceva. Nu trebuie să înțelegi toate detaliile. Să știi că Dumnezeu are dreptul să nu-ți dea socoteală. Are dreptul să nu-ți spună nimic. Are dreptul să nu-ți dea socoteală să te trăiești lucrurile astea. Ce trebuie să știi un singur lucru. Răscumpărătorul meu e viu. Răscumpărătorul meu trăiește și lucrurile se vor schimba. Și lucrurile vor trece. Pentru că nu este nimic să ne despartă de dragostea lui Hristos. Pentru că nu este necaz, pentru că nu este foamete, pentru că nu este boală, pentru că nu este nimic, nimic. Nu este persoană, nu este nimic ca să ne despartă dragostea lui Hristos. Nu uitați, suntem copii al lui Dumnezeu. Amin. Nu știm toate lucrurile, nu înțelegem toate lucrurile, dar suntem copii al lui Dumnezeu. În această dimineață am încercat așa o scurtă trecere în revistă prin Romani pentru a avea o bază teologică și o înțelegere lucrurilor. Am încercat să o provoc, să înțelegeți ce înseamnă statutul de fiu. Care este statutul nostru a credincioșilor? Apoi am încercat să o provoc în această dimineață cu exemplul lui care trăiește în epoca Harului, așa ca și noi. Dorința mea ar fi să trăim cu adevărat ca și fii. Să ne înțelegem statutul de fii al lui Dumnezeu. Să înțelegem epoca în care trăim. Și să ne bucurăm cu adevărat. Pentru că suntem învingători. Și vom fi învingători în toate lucrurile. Amin. Amin.